Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duhamin, mucenicul tău, Doamne, eu, psihie, într-o nevoință sa, cu nuna nestricăciunii a de la tine Dumnezeul nostru, că având puterea ta pe chinuitoare am vins, zdrobita și ale demonilor neputincioase îndrăzniri. Pentru rugăciunile lui mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Apa trecând-o ca pe uscat și din răutatea Egiptului scăpând de striga, izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Sfinte mucenicei o psihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi cu îndrăsnire cântând chinurile tale, fericite o psihie, mă rog ție ca unui acea îndrăsnire, răpește sufletul meu de la tirania patimilor mucenice. Sfinte mucenice o psihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Gândul tău cu plecarea cea către Dumnezeu s-a lepădat de toate cele desfătătoare ale vieții și cu totul frumos s-a arătat împărățind asupra patimilor sfinte fericite opsihie, o psihie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Țesându-ți ție haină de fate prealese și roșind o mucenicește, te-ai împodobit cu ea și stai înfrumusețat înaintea Domnului Sfintei Opsihie și acum și pururea și în veci vecilor, amin. Născându-se stăpânul din tine după asemănarea trupului, a înnoit firea noastră cea învechită, fecioară tânără și pe noi cei muritori ne-a făcut cerești. Sfinte Mucenicii Opsihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cei fără de minte te-au clevetit pe tine, cel ce erai cu minte, la dregătorul cel vrăjmaș care slujea fără de minte demonilor. Sfinte Mucenicii Opsihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Arătându-se ție îngerul când pătimeai, te-a întărit la înălțimea muceniciei purtătorile de chinuri Sfintei opsihie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cântând Domnului tău cu adevărat te de toată bucuria mucenice înțelepte, pentru aceea tu ți și săvârșit mucenicia cu bună îndrăsnire și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lauda de mulțumită cântă ție ceata pătimitorilor feceară cinstită, făcându-se purtător de brinză cu îndrumările tale. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne, că tu ești lumina celor întunecați și pe tine te laudă Duhul meu. Auzit-am, Doamne, taina economiei Tale, înțeles-am lucrurile Tale și-am proslăvit Dumnezeirea Ta. Sfinte Mucenice, e o roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu bucurie ți-ai împărățit săracilor toate averile, câștigând în locul acelora adăpostul cel fericit al muceniciei și bucuria nemuritoare. Sfinte Mucenice, e o Sfinte Mucenice, e o psihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Luminându-te, Sfințit, ai înfierat întunericul celor nesfințiți care încercau să te ispitească ca te supune în celei diavolești, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nici foamea, nici moartea, nici îndulcirea desmiertării celei de acum nu au putut să te îndepărteze de dragostea celui ce te-a zidit, mucenicii o psihie. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ceea ce ești mai înaltă decât puterile cele cerești, arată cugetul meu fecioară, mai înalt decât patimile cele trupești. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu poruncele tale și cu brațul tău cel înalt, pacea ta, dă o nouă iubitorile de oameni. Sfinte mucenicii o psihie, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Răbdată ai trupului cu foarte mare răbdare, fiind de asemenea ca stăpânul a toată zidirea mucenicii o psihie. Sfinte mucenicii o psihie, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Șuvițându-ți se coastele și luându-ți se pielea, lăudai pe Hristos cu cuget mult răbdător, Sfinte Mucenicii o psihie, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Negura minciunii ai risipit prin adevăr cu înțelepciunea cuvintelor tale, Mucenice, arătând ne pe cei ce grăiau ritoricește cu înșelăciune. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Roagă-te, stăpâne, neîncetat pentru toți cei ce avem nădejdele noastre la tine, ca să ne izbăvim de osânda cea viitoare. Sfinte mucenicii o psihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mărimea chinurilor te învifoara, dar n-a putut să te nece Fericite că ai avut pe Hristos Dumnezeu curmăitor și ajutor, care te îndrepta către limanul cel din al împărăției lui, Sfinte Mucenice Opsisie. Sfinte Mucenice Opsisie, roagă lui Dumnezeu pentru noi. Arătând potrivnicilor starea cea frumoasă a sufletului tău, mucenice, te-ai arătat lor groaznic, înspăimântând cu răbdarea cugetul tău cel rău și ai primit de la Hristos răsplata biruinței nevoințelor tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Socotind tiranul că va fura, Comoara sufletului tău s-a apucat de tine cu meșteșugiri prin daruri și prin gânduri de chinuri încerca să-ți slăbească tăria mucenice, dar tu răbdând cu puterea ai biruit strălucite mucenicei o psihie și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Îndreptează-mă pe mine, care am căzut cu totul ca unul ce am deschis ușa patimilor și cu bună mijlocirea ta, dumă la întrările pocăinței și mă miliește, ceea ce ai născut pe Mântuitorul și Domnul la toată lumea. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune necazurile mele, că s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea s-a apropiat de iad și ca eu mă rog, Dumnezeule din stricăciune scoate-mă, ca o luminoasă și neînșelătoare stea te arătat lumii care curazele sale a vestit mai înainte de Soarele Hristos și a stins toată înșelăciunea și a durit nouă lumină, rugându-te nencetat pentru noi răbdătorile de patim, Sfinte Mucenicei Opsihie. Tinerii evrești au călcat în cuptor văpaia cu îndrăzneală și focul în roul au schimbat strigând Binecuvântat ești, Doamne Dumnezeule în veci. Sfinte mucenicii Opsihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. număratu te cu mulțimile mucenicilor și cu cetele fământ, patimile trupului de trei ori fericite și biruind cu tărie prin har, părtimitorule a lui Hristos, Sfinte Mucenicii Opsihie, roagă lui Dumnezeu pentru noi, o cât este de bună neguțătoria ta, Că până a de sânge ai primit în schimb împărăția cea de sus înțelepte, într-un care și cânți binecuvântate ești, Doamne, Dumnezeule, în veci, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ușile cerului ți s-au deschis când te suiai, fiind tăiat cu sabia, și cetele îngerilor te-au întâmpinat de trei ori fericite, strigând, binecuvântate ești, Doamne, Dumnezeule, în veci, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Daniel, prorocul cu Dumnezeescul Duh, munte te-a numit fecioară, din care piatră Hristos s-a tăiat fără de mână și a făcut sfărâmare idolilor în Sfinte Mucenicii Iopsihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, tu te biruitor tiranilor și duhurilor celor necurate și luminezi pururea inimile oamenilor celor credincioși, pentru aceea, lăudându-te toți cu mulțumită pe tine, măritule, binecuvântăm pe Hristos în vechi. Sfinte Mucenice, e o psihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Râurile minunilor tale, vărsându-se mucenice cu jetătorile de Dumnezeu, vindecă cu harul patimilor bolnavilor și bolile sufletelor. Pentru aceea noi credincioși și mărind pomenirea ta, lăudăm pe Hristos în veci. Binecuvântăm pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, Doamnă. Cu bărbăție răbdând chinurile mucenicei o psihie. ai fost drobit până la încheieturi și până la cele dinăuntru, dar te-ai arătat cu totul neplecat și neclintit, pentru aceea ai primit răsplătire cu unile biruinței și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Milostivește-te, Fecioară, ceea ce ai născut pe cuvântul cel prea milostiv. Milostivește-te în dar spre mine cel nemilostiv, care sunt deznădăjdii de păcate nemăsurate și nu mă întorc, ci în lenevire îmi cheltuiesc viața mea să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-L și preanălțându-L pe dânsul într-un toți vecii. Cei ce s-au făcut cu harul tău biruitor tiranului și văpăii, tinerii cei ce au păzit foarte poruncile tale au strigat, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul și îl prea slăviți într-un toți vecii. Sfinte Mucenice, o psihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Pe, pe cruce ai fost spânzurat, închipuind patima celui fără de patimă, care am puținat cu milostivire patimile celor binecredincioși. Mucenice, o psihie! Sfinte Mucenice, o psihie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Minune mare s-a văzut la sfârșitul tău, că ți se capul, în loc de sânge a curs lapte împreună cu apă. Sfinte Mucenice, o Sfinte Mucenice, o roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! tu te-ai fericite cu oștile cerești și te veselești cu cetele mucenicilor, purtând nonă, și acum te bucuri împreună cu dânsele, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Prin rugăciunile tale, cele către Dumnezeu, aduți aminte de noi care te pomenim și să sfințită pomenirea ta, Sfinte Mucenice Opsihie! Și acum și porrărea și în vecii vecilor. Amin. Cu lumina păcăinței luminează-mă feceară pe mine cel întunecat de noaptea păcatului și acoperit de ceața nevirii. Cu adevărat Toare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, fericită, fecioară, curată. Noi cei mântuiți prin tine, cu cetele cele fără de trupuri, mărindu-te pe tine. Cu bun curaj, săvârșind lupta, ai pe vrășmașul cel războinic mucenice, primind dar de minuni de la Dumnezeu. Pentru aceasta toată biserica credincioșilor te fericește cu un glas în ziua aceasta, Sfinte o Opsihie. Bucurați-vă oamenilor împreună cu Maica lui Dumnezeu, lăudați-o pe dânsa puterile cerurilor, măriți pe prea curata cei ce împărățiți pământul, veniți toate popoarele iubitorilor de praznic, să zicem, născătoare de Dumnezeu cu un glas, bucură-te, veselindu-ne cu credință. O minune nouă, o taină înfricoșătoare, striga fecioară cea curată și fără de prihană, dacă a văzut întins pe lemn pe Domnul, cel ce poartă toate în palmă și că este pedepsit ca un osândit de judecătorii cei fără de lege. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.